Am găsit la un nou episod, da? De data aceasta cu Robbery Bob. Deci vedem aici pe Robbery în închisoare. Desenează de la cozile pe pereți. Dintr-o dată apare ceva pe geam. Șmecher. Stai el gratis la acolo, să dă să nu urme încet că doar să nu copyright. Fotografile. Se bucură că a scăpat, nu știu ce, Robbery Bob. Dar, what the heck? Ce iața asta? Se întreabă el. E un domn care o ține. Opa! E un domn rău care o ține. Plin de bani. O, da. Bun. Trebuie să jefuim pentru el. Dar Robbery Bob în versiunea asta e mai, nu știu, mai negru. E ciudat. Da, știu că am jucat Robbery Bob 2 înainte de 1. Dar greu se mișcă. Hai, bă! Mamă! Nu a fost nimeni acasă, dar e cel mai ușor. Dar ieșit și scăpat. Cu banii de la Robbery Bob. Și că erau oameni, n-am văzut niciun om. La timp am ajuns să mă duc și banii. Next level. Sper că o să vă placă Robbery Bob. Un joc tare, aș putea spune. Un joc care chiar merită să pun stamina, că o să folosesc stamina. M-am mâncat. Următorul level. Opa! Robbery Bob. Robbery Bob. Bă, stai. No shit. Bun. Fuck it. Reclame stupide. De și tu cum mergi tipul ăla cu banii? Da, nu contează. E chestia în care poți să văd harta? Da, iar nu e nimeni. Tu vorbești cu mine, ok? A, ce mișto de mine așa acum? Da, bă, viteză. Se mișcă ca un... nu știu. Nu știu cum să zic, ca un melc. Mai rău. Eu trebuie să dau full stamina. Ca să nu... mă plictisesc pe voi, că... na. Eu dacă încerc ceva, ăsta așa o să se miște. Dacă încerc ceva stealthy. Dumneavoastră pricepeți că nu o să reușesc deloc. Trebuie să mișcă. Nu știu, straniu. Să luăm toate comorile, că mă simt eu bine așa. Am orice, poate să mai spuneți dacă vreți Clash Royale, mie îmi place și cu Clash Royale. Bun. Am furat mașinuțele, porțelanurile, am furat ce naiba a fost aia, am furat tot, acum am plecat. E un joc mai vechiuț, dar merită văzut. Robbery Bob. Ăsta e doar așa un preview. Da, e preview, jocul ăsta lansat de mult, deci Robbery Bob 2 și 3. Ăsta e 1, la să 1. Bă, l-am terminat, dar nu singur. Bun. Acum sper că v-a plăcut acest video, să fie un pic mai mic, deoarece
vreau să văd dacă v-a plăcut Raspberry Bob și dacă vreți să mai continuăm. Altfel, da, eu încă o să-l țin. Pentru că îmi place să mă joc eu, da? Deci, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați să lăsați un like și un comentariu și ne vedem data viitoare. Pa, pa, my friend!